Salutări, salutări! Ștefan sunt. Salutări, salutări! Gogo sunt. Bine v-am regăsit într-un nou episod al Academiei Tevapat. Astăzi, Gogo, am să-ți arăt pentru prima oară de foarte mult timp viitorul. Ia să văd viitorul adevărat, ce în viitor se va întâmpla. Deci a ascuns căcatul ăla de mine, că nu vrea să mi-l arate. Ia mâna. Nu vrea să mi-l arate, mă ține. Notaci! Mă ține așa. Acesta este viitorul. A, trine, mă! Da. Bine. Spune-ne de ce e viitorul în timp ce eu îl prezint la close-up. Nu știu, pentru că sample-urile mele au ajuns la depozit. Și de ce nu le-ai luat? Păi nu, le-a ajuns acolo și au zis aia că poate sunt pentru ei. Eu scot, îți dau cutia. Da. Bine. Nu contează ce mai conține. Viitorul înseamnă, care-i treaba cu asta, să vorbim pe serios. În 2025, la un moment dat, intră o directivă europeană pe partea de reciclare care zice că bateriile trebuie colectate separat. Dar separat nu la modul că dacă ai tu bateria în telefon, reciclezi tot telefonul. Nu, bateria efectiv trebuie pusă separat, baterii la baterii, carcase la carcase, plastic la plastic și toate alea. În sensul ăsta am și eu o chestie similară să-ți arăt aici, un aparat similar care face același lucru. Ei, trebuie să faci ceva de genul, bateria s-o scos dracu de aici, cum iese, mă? A, apeși pe ăla? Da, cu bine. Am zis că iese mai ușor. Nu, trebuie să iasă ușor. Ei, astea bateriile trebuie să le pui separat la baterii, cartușele la cartușe și tablele la table. Și mai am, specificați. Mai am aia pe care o am eu, are și electronica la electronici și are doar carcasa ca să reciclezi, pentru că e o chestie atât de nasoală încât și încadrările vamale vor să le schimbe, să ai baterii, carcase, plastic sau metal, accesorii electronice, nebunii. O nebunie, 1000 de miliamperi baterie care se schimbă, putere între 6 și 25 de W și alte chestii, 2 ml, eu l-am TPD. Eu l-am aici cu strawberry yogurt de la Airscreen 313. Super. Avem un cartuș foarte similar cu cel de X-Ros. Avem o electronică reglabilă, dacă îi punem bateria, care apropo poate fi pusă indiferent, nu contează. Uh-huh. 1, 2, 3, 4, 5 s-a deschis, 1, 2, 3 a intrat în putere probabil, se reglează puterea probabil, eu doar îmi imaginez, da, 1, 2 ca să reglezi puterea, 1, 2, 3 ca să-l închizi și 1, 2 ca să reglezi puterea. Da, de două ori. Electronica. Până la ce putere merge? 25 de W. Ok, 13 W ar trebui să fie suficient. Electronica aia de acolo e aproape aceeași cu electronica aia de aici. Și aproape aceeași cu electronica din podul de ți-a plăcut ție, Meca. Meca mi-a plăcut mult. Avem 13,5 W, deci în afară de faptul că se înlocuiește bateria, dispozitivul este interesant deoarece a ales să funcționeze o platformă nouă de cartușe. Cum se numește platforma asta de cartușe, te rog? Se numește VCAP. VCAP? Da. Ok, cartușe VCAP. Care sunt similare cu cele de X-Ros și cele de X-Ros sunt foarte bune. Ideea știi care? Ei, din câte țin minte, ei vor să vândă și baterii de-alea. Ar fi bine să aibă o platformă generală. Bateria se numește B1000, pentru că are baterii 1000 de miliamperi și e trecută acolo. Când ne-am jucat cu căcaturile astea, aveam mai multe baterii. Uh-huh. Și fanul ar fi să-i pui o baterie mai lungă, să lungești asta. Da, aici. Ar fi mișto, ca la LG-ul de la Evotu. Da. Foarte tare. Trine. Este un... Rezistențele sunt de 0608, cartușele de 06 și 08. Este un pod ca oricare altul, dar ceea ce îl face special este că e un pod care va putea fi vândut în viitor. Și mai e special, e unul din cele 1, 2, 3, 4 poduri, ăsta e al cincilea, dacă nu mă înșel, care are VV. Da, putere variabilă. Putere variabilă. Că foarte este important. G3, Caliburn G3, Venax Q și încă unul tot de pe la Caliburn. Da. Nu.
mă rog, poate, sigur. Parcă așa țin minte, care are ecranul jos, ăla. Da. Deci unul din puținele poduri, la preț ar trebui să fie decent că toate astea... De mers ar trebui să meargă bine că toate astea, indicatorul ăsta de încărcare al acumulatorului și mie mi-ar plăcea să văd în viitor, dacă acolo se duce viitorul, frumos niște cutiuțe, pleci cu doi acumulatori la tine, pac, încă unul acolo, ai 3000 de mAh în total. Uh-huh. Interesant. Cu un încărcător special, le încarci pe toate acasă. Interesant. Noi ăștia, de la camere. Da, trine... În ceea ce privește gustul și cantitatea de abur și tot ce vreți, este perfect în regulă, primește like pe tot ceea ce trebuie și tot ce e interesant. Nu vă așteptați, e practic un X-ROS un pic mai mare, să nu vă gândiți că e vreo invenție, că na, având acumulatorul ăla extern, trebuie să-l faci un pic mai gros. Nu ai pauciu de litiu polimer la fel de mic. Șmecheria este asta, că poți să îi... Exact. Faci astea ca să le reciclezi. Și partea bună e în felul următor. Dacă se merge pe platforma asta de acumulatori, unul la mână, când s-a dus acumulatorul, poți să-l schimbi, ceea ce e interesant. Da. Și doi la mână, poate se vor scoate niște dispozitive care vin fără acumulatori. Gen, dacă tu ai investit în platforma acumulatorilor, ți le-ai păstat, mai e unul care e pătrățel sau whatever, știi? Mi-ar plăcea să văd ceva de ce, să fii un pic creativ. Până una alta, ăsta e singurul device compliant, cum ar veni, cu noile directive. Venax Qt în 2025, dacă intră chestia aia și dacă se implementează cum trebuie la nivelul României, nu mai poți să-l aduci. Că da. Nu poți să-i înlocuiești bateria, la fel și iPhone 12. Cam asta a fost 13, Trine. 14. Are un like din partea mea pentru că e future-proof. Și din partea mea, pentru că este o inovație, ceva nou. Deocamdată nu se găsește, dar dacă o să se găsească în România, o să-l găsiți pe Smokmania, unde găsiți chiar și acum cuponul de reducere Academia Rus. Și nu numai, și pe site-ul Fumează OK se găsește. Să nu uităm, să nu uităm. Site-ul Fumează OK. Până data viitoare, vă mulțumim tare mult că ne-ați urmărit și dacă vă interesează câtuși de puțin domeniul vapatului, în oricare grad de implicare, v-aș sugera să intrați și pe acpan.ro, Asociația Consumatorilor de Produse Alternative cu Nicotină, asociație care are nevoie de membership-ul vostru ca să reprezinte un număr suficient de mare, astfel încât atunci când le scriem parlamentarilor referitor la niște legi care poate ne afectează în mod direct, cum ar fi această acciză pe lichidele fără nicotină, care din păcate n-am avut numere suficiente ca să și facem ceva în privința asta, vom reuși să facem ceva într-o altă privință. Nu știm. Dar până una alta, vă mulțumim tare mult că ne-ați urmărit. Eu am fost Fane. Eu am fost Gogo. Și voi ați fost la Academia de Vapat. Toate cele bune. Seară bună. Weekend plăcut.